Ce se întâmplă cu sufletul omului după moarte? După moarte, trupul se întoarce în cele din care a fost alcătuit, iar sufletul omului merge la Dumnezeu care l-a dat. Pierderea unei persoane dragi este definitivă. Rămâne legătura cu ei, dar nu mai poți avea relația cu ei și atunci e foarte important cum îi onorezi pe cei plecați și păstrezi legătura cu ei. Este foarte important să păstrăm vie memoria acestor oameni. Plecarea unui om drag din această lume trecătoare e un moment dificil pentru cei rămași în viață. Despărțirea de cei apropiați aduce întristare și multe întrebări. Ce se întâmplă cu sufletul după moarte? Cum ne putem continua viața? Și care este rostul ritualului funebru? Sunt doar câteva dintre acestea. Ne gândim constant la cel plecat și uităm uneori de noi înșine. Însă grija față de noi înseamnă și grijă pentru cel adormit. Iar pentru a putea depăși acest prag important al vieții, este de folos să înțelegem ce se întâmplă cu noi, dar și cu cei care nu mai sunt. Despre drumul omului către veșnicie și importanța cultului pentru cei morți ne-a vorbit părintele profesor Nicolae Preda. Învățătura despre nemurirea sufletului, despre existența lui într-o oarecare formă după moarte, și despre o judecată viitoare a tuturor celor morți, este o învățătură, o concepție pe care o întâlnim la toate popoarele Antichității, deci o concepție mult mai veche decât creștinismul, dar și la toate religiile omenirii. În creștinism, această credință despre nemurirea sufletului capătă o nouă conotație, o nouă semnificație, fiind ancorată pe de o parte în moartea Mântuitorului Iisus Hristos, iar pe de altă parte în învierea sa. De ce avem un cult al morților? Biserica definește cultul morților ca fiind un ansamblu al ierurgiilor și rânduielilor tradiționale prin care Biserica celor vii poartă grijă de cei care au trecut la cele veșnice. În creștinism, cultul morților va deveni încă de la început, încă de devreme, o componentă esențială, un aspect fundamental al pietății creștine. Cultul morților este la fel de vechi ca biserica însăși. Deși în primele veacuri nu avem indicii clare, liturgii și vorbesc deja de primele mențiuni undeva la început de secol II. Se spune că sufletul rămâne lângă trup 3 zile, sau mai exact până în ziua în care are loc slujba înmormântării. După care merge și se înfățișează înaintea lui Dumnezeu pentru întâia oară, mergând după aceea să vadă frumusețile raiului până în ziua a noua. În ziua a noua are loc o a doua înfățișare înaintea lui Dumnezeu, după care merge și vede chinurile iadului și toate faptele pe care le-a făcut în viață. Iar la 40 de zile merge și se înfățișează înaintea lui Dumnezeu pentru așa numita judecată particulară. Un vechi crez popular spune că odată ce a părăsit trupul, sufletul trebuie să treacă prin vămile văzduhului, acolo unde dă socoteală pentru faptele sale din timpul vieții. Ce sunt aceste vămi ale văzduhului? Această învățătură despre vămile văzduhului nu este o învățătură sau o credință care a fost acceptată în unanimitate de biserică. Este o credință de origine monahală.
aceste vămi ale văzduhului au fost văzute ca niște trepte pe care le urcă sau le traversează sufletul creștinului în drumul său către împărăția lui Dumnezeu. Putem vedea analogia sau legătura acestor vămi ale văzduhului cu scara Sfântului Ioan Scărarul. Putem vorbi de o scară, de anumite trepte, unde sufletele credincioșilor ar da socoteală pentru anumite fapte pe care ei le-au făcut în viață. Nici pentru cei care au pierdut o persoană dragă, drumul nu este ușor. Perioada de doliu este dificilă și nu trebuie neglijată. Moartea unei persoane este permanentă. În schimb, doliul n-ar trebui să devină permanent. Doliul ar trebui să fie un proces cu câteva etape, desfășurate pe perioada câtorva luni, poate chiar un an și ceva, nu mai mult de atât, cu scopul ca persoana rămasă să poată să-și continue viața cu toată energia, cu toate capacitățile și cu toate resursele. Și dacă în primele luni este foarte în regulă să fii în suferință, nu este de dorit să treacă ani de zile și să rămâi blocat în primele etape, să nu poți merge mai departe. În primul rând, în prima etapă există ceea ce numim șoc, există negare. Da? Ne este foarte greu să acceptăm că persoana respectivă nu mai este împreună cu noi. Moartea unei persoane este o experiență traumatică. Ești în starea de șoc și, practic, corpul este într-o fază de amorțire. Nu mai știi ce-i cu tine, nu știi ce să faci, nu știi cum să faci față situației. Este o etapă care poate dura câteva zile sau poate dura câteva luni. Doliul poate dura mai mult sau mai puțin în funcție de capacitățile fiecarei persoane de a-și procesa emoțiile, de a face față încercărilor vieții. Ce semnifică perioada de 3 zile până la slujba înmormântării? Perioada de 3 zile până la slujba înmormântării are un puternic și pronunțat caracter cristologic. Face amintire de cele 3 zile pe care le-a petrecut Mântuitorul Iisus Hristos cu trupul în mormânt, iar cu sufletul în iad și împreună cu Tatăl pe scaun. Ea așa are izvorul mai degrabă în credințele sau în concepțiile populare de origine monahală legate de vămile văzduhului. Vedeți, biserica n-a acceptat în unanimitate acest termen de 3 zile ca fiind unul foarte important. La noi s-a statornicit această rânduială pentru că știm că la 3 zile deja avem prima pomenire a celui adormit. Ce rugăciuni se citesc în această perioadă de 3 zile și de ce? Până la înmormântare ar trebui să săvârșească la casa celui adormit așa numita panihidă reglementară, slujbă sau rânduială care nu este nimic altceva decât o prescurtare a slujbei înmormântării. Însă, în tradiția bisericii noastre s-au înfilipat, să spunem așa, și alte tradiții. Este vorba de o parte de citirea așa numiților stâlpi funebri. Acești stâlpi funebri sunt diferite pericope evanghelice. Citirea cursivă a psaltirii la căpătuiul mirenilor, credincioșilor mireni și al monahilor, iar la căpătuiul clericilor se citește din Sfânta Evanghelie sau din Apostol. Există și o mai nouă rânduială de slujbă, a apărut în Biserica Rusiei. Slujba aceasta a fost tradusă și în cărțile noastre de cult, apare pentru prima dată într-o psaltire românească editată la Chișinău în anul 1818, care poartă denumirea de rânduiala rugăciunii ce se face după ieșirea sufletului. Potrivit tradiției bisericii ruse, acest canon, această rânduială de rugăciune la ieșirea sufletului, ar fi prima rânduială de slujbă care se citește la căpătâiul celui adormit și nu așa cum spunea Sfântul Simeon al Tesalonicului, panihida reglementară. Cele prime momente de șoc este foarte important să avem lângă noi sprijinul familiei, sprijinul prietenilor. Este extrem, extrem de important. Pe de altă parte, primele zile presupun și foarte multă organizare, și atât administrativă, cât și legată de ceea ce înseamnă mormântare. Tot ritualul acela religios, destul de complex, tot ce înseamnă organizare, cumva minții se dă un plan, o listă de sarcini, da? Astfel încât cumva
energia ta este focalizată, este concentrată pentru a rezolva tot ce este legat de mormântare. Deci cumva primele zile când șocul este puternic, șocul acela este cumva contrabalansat de toate acele îndatoriri. Pot să spun că sunt chiar bune la noi, la creștini ortodox, fiind atât de multe lucruri de făcut atunci, cumva te concentrezi pe ceea ce ai de făcut, numai că dacă atunci a face este bun, este foarte important după ce se termină etapa respectivă, sigur să-ți dai voie să trăiești tristețea, să începi să trăiești tristețea. În organizarea funeraliilor, un loc important îl ocupă și partea administrativă, ce presupune anumite etape. Partea administrativă se referă la constatarea decesului, care se face de către un medic de bună practică. Acesta va elibera un certificat constatator, iar pe baza acestui certificat constatator se merge la starea civilă, se eliberează certificatul de deces și în baza acestor acte, decedatul poate să fie sau nu depus la capelă. De ce spunem da sau nu? Pentru că încă mai există obiceiul ca decedatul să fie ținut acasă. Se cunoaște faptul că în mediul urban este foarte greu să găsești un loc de veci. Așa este. Pe măsură ce societatea este ancorată în astfel de realități, constatăm că și locul de mormântare devine un loc greu accesibil. Dar tocmai pentru că există această modalitate de transmitere din generație în generație, putem spune că numai cel sau cei nepregătiți rămân fără locuri de mormântare. În rest, el se poate transmite din generație în generație. Chiar constatăm faptul că regulamentul cimitirelor prevede această modalitate de transmitere și de păstrare a locului de mormântare pentru familie sau în sânul familiei. Pentru cei care nu au posibilitățile acestea de a căuta în stânga și dreapta, cimitirul eparhial Sfântul Nicolae, Străulești, vine ca o alternativă pentru cimitirele, să le spunem așa numite, închise, acolo unde nu se mai găsesc locuri de mormântare. Este un cimitir relativ nou, înființat în 2018, la 31 ianuarie, când s-a sfințit și piatra de temelie pentru bisericuță. La 15 mai 2018 a fost sfințită și clădirea administrativă și de atunci acest teren vine, spuneam, ca o alternativă pentru cei ce nu pot găsi locuri de mormântare la îndemână, oferind aproximativ 5.000 de locuri de mormântare întinse pe aproximativ 3 hectare, împărțite în 12 parcele. Acest cimitir eparhial este așezat la periferia orașului București, în vecinătatea cimitirului de stat Străulești. Acest teren a fost oferit prin bunăvoința domnului Anghel Cătălin. Urmează ceea ce numim noi acceptare. Sigur, la nivel cognitiv, intelectual, acceptăm. Mi se pare că acceptăm repede. La nivel emoțional, complexitatea este mult mai mare. Începem să ne confruntăm cu tot felul de emoții, da? Începe să fie o dezorganizare în interiorul nostru legat de această pierdere și de această durere. În primul rând, este o foarte mare tristețe. Tristețea este un sentiment foarte firesc atunci când ai pierdut o persoană dragă. Ea nu va trece niciodată definitiv. Se va sedimenta undeva, dar ea trebuie consumată. Faptul că plângi este poate cel mai bun lucru care ți se întâmplă după pierderea cuiva. Pare în același timp și vinovăția. Vinovăția că poate puteai face ceva mai mult pentru persoana respectivă. Apare frică. Frică în toate formele ei, da? De la diverse tipuri de anxietăți până la atacul de panică. Panica, dacă poți face față situațiilor cu care te confrunți. Toate emoțiile, noi, în primul rând, trebuie să știm să le recunoaștem, pentru că ele există undeva în corpul nostru. Și dacă nu știm să le procesăm și să vorbim despre ele și să le gestionăm, ele ne afectează puternic modul de funcționare. Le simțim fie obosiți, fie hiperactivi, ne gândim permanent la persoana care a plecat, nu mai putem funcționa. De acest motiv este foarte important ca după pierderea cuiva
să reușim să funcționăm la nivel de somn, hrană, să ne adaptăm într-un mod cât mai sănătos. Sigur, este important să ai alături persoane care te sprijină, dar este important și ca persoane respective să știe cum să te sprijină. Ceea ce este cu adevărat important este să știm să gestionăm trăirile și emoțiile negative, neplăcute, să facem față acestor tipuri de situații. Obiceiurile nocive se pot dezvolta mai ales în faza aceea de dezorganizare. Când oamenii, confruntându-se cu tumultul acela de emoții neplăcute, negative, caută modalități de adaptare, ceea ce numim noi mecanisme de coping, mecanisme de adaptare, de regulă nesănătoase. Deci dezvoltă diverse tipuri de dependențe, de mâncare, de tutun, de droguri, chiar și de medicație psihotropă. Da? Deci faptul că mergi la un psihiatru poate să te ajute pe termen foarte scurt, dar pe termen lung nu este o soluție. Să ajungi să trăiești amorțit cumva ca să faci față de pe o zi pe alta. Asta pledez foarte mult, pe de-o parte, da, pentru urmărirea ritualurilor religioase, care în primul an sunt multe, și asta este un lucru bun pentru că ne conectează la povestea pe care o trăim împreună cu... Încă o mai avem vie în noi și ne conectează mult la situație. Permanent ne gândim la persoana respectivă, a ce a însemnat pentru noi, avem vie în memorie. Pe de altă parte, îi onorăm pe cei plecați, învățând să trăim. Și când spun învățând să trăim, spun învățând să trăim sănătos, de fizic și mental, încercând să nu cădem în aceste tipuri de mecanisme de coping, de mecanisme de adaptare nesănătoase, care practic sunt o formă de autodistrugere. Chiar dacă nu mai sunt fizic alături de noi, cei dragi care au trecut în veșnicie au în continuare nevoie de ajutorul nostru. Prin rugăciune, nu îi dăm uitării și le suntem alături. De ce este bine să-i pomenim pe cei adormiți? Cum îi ajută rugăciunile noastre? Prin rugăciunile noastre, prin rugăciunile bisericii, prin mijlocirile bisericii sunt ajutate sufletele celor adormiți în mai multe feluri. În sensul că cei care se află la o stare de bine, prin rugăciunile bisericii și prin mijlocirea bisericii, dobândesc o îmbunătățire a acestei stări de bine, iar cei care se află într-o stare în care nu sunt la bine, rugăciunile bisericii îi ajută și putem vorbi de o îmbunătățire sau de o ameliorare a stării de dincolo în care aceste suflete se află. De ce se fac pomenirile după slujba înmormântării la diferite intervale de timp și care sunt aceste intervale? Aceste pomeniri poartă denumirea de pomeniri individuale ale morților, pentru că în biserica noastră există și pomeniri generale. Vorbim de asemenea de anumite termene. Cea din tâi pomenire a celui răposat se face deja la 3 zile, moment în care de multe ori are loc însă slujba înmormântării celui adormit, celui răposat. Semnificația acestui termen, vă spuneam, este una cristologică, face trimitere sau amintire de cele 3 zile pe care le-a petrecut Mântuitorul Iisus Hristos în mormânt, însă are și o semnificație treimică, să spunem așa, făcând mărturie despre credința celui care a adormit, credință pe care a avut-o în timpul cât a trăit în Sfânta Treime. Cea de-a doua pomenire este cea de la 9 zile și care are o semnificație de asemenea aparte, și anume, biserica crede prin această pomenire că sufletul celui adormit, celui trecut la cele veșnice, merge ca să se bucure în împărăția lui Dumnezeu împreună cu cele 9 cete îngeresc sau împreună cu cele 9 cete ale Sfinților Îngeri. Există de asemenea o pomenire la 3 săptămâni sau la 20 de zile. Această pomenire nu este una care a fost acceptată în unanimitate de biserică. Cea mai importantă dintre pomenire este pomenirea de la 40 de zile, care semnifică perioada de la înviere până la înălțare. La 40 de zile, așa cum Mântuitorul Iisus Hristos s-a înălțat la ceruri, așa și sufletul celui credincios care a trecut la cele veșnice se înalță la Dumnezeu pentru a-și primi răsplata pentru faptele pe care le-a făcut în viață. După aceste pomeniri urmează pomenirile de la 3 luni, 6 luni, 9 luni și 1 an, apoi pomenirile din an în an până la 7 ani. Iar ultima dintre acestea este pomenirea de la 7 ani. Aceasta este cea mai importantă dintre toate și
este legată de momentul în care spun Sfinții Părinți, spune Biserica noastră, trupul omului se transformă cu totul în țărână. Legat de aceste termene, am putea spune foarte multe lucruri. Aș vrea să mai adaug numai câteva dintre cele care au mai rămas, să spun așa, foarte importante. Aceste termene sunt legate și de ordine firească a lucrurilor sau de ordinea firească în care are loc descompunerea trupului omului după moarte. Sfinții Părinți vorbesc de o schimbare a feței deja după 3 zile. La 9 zile spun ei că deja întreg trupul intră deja într-o stare de descompunere, iar la 40 de zile cedează și cel mai important organ al omului, care este inima. De aceea, părinții au încercat ca la aceste termene să fixeze și aceste pomeniri ale celui răposat. Încet, încet, oamenii încep să se recupereze. Să se recupereze în sensul că acceptă, la nivel cognitiv, dar și emoțional, pierderea respectivă. Încep să se adapteze situații. Dar transformarea mare este cea care se petrece în plan intern. În planul proprii tale identități, personalități, da? Faptul că persoana aceea nu mai există te schimbă. Te schimbă și este foarte important să vezi cum te schimbă cumva în folosul tău. Da? Te schimbi ca identitate și e foarte important să fii conștient de tot procesul ăsta. Ultima etapă este ceea ce se numește reorganizare, când începi să totuși să privești înainte. Multe sunt cele ce se dau de pomană. Tradiția populară a dezvoltat de-a lungul vremurilor numeroase obiceiuri în ceea ce privește jertfa pentru cei adormiți, iar acestea diferă în funcție de fiecare zonă a țării. Ce putem da de pomană și de ce trebuie să le dăm de pomană? Ceea ce trebuie să aducem în primul rând este ceea ce a cerut biserica noastră, și anume, în ziua pomenirii celor adormiți trebuie să aducem la biserică coliva, colacul sau pâinea și vinul într-o pomenire a celor adormiți. Aceasta este jertfa pentru biserică. Pe lângă această jertfă, în tradiția bisericii noastre, în diferite tradiții locale, se împart alimente, vase, îmbrăcăminte și în special toate lucrurile care sunt necesare traiului omului. Nu putem vorbi despre faptul că cei adormiți pot mânca sau se pot îmbrăca cu aceste lucruri, pentru că sufletele sunt duhuri. De aceea avem și rugăciunea Dumnezeul duhurilor. Deci după moarte, sufletele sunt duhuri și nici de cum nu se pot împărtăși de aceste lucruri care sunt pământești. Toate aceste daruri, toate aceste lucruri care se împart pentru cel adormit sunt o jertfă. Și această jertfă îi are în vedere atât pe cei care fac aceste lucruri, iar pe de altă parte îi are în vedere pe cei pentru care sunt împărtite aceste lucruri. Deci este vorba despre o jertfă și nici de cum despre faptul că cei adormiți mănâncă sau se îmbracă cu aceste obiecte. Ce simbolizează coliva? Coliva, știți foarte bine că este alcătuită din boabe de grâu și de aici putem vorbi de o altă semnificație sau un alt aspect al colivei, și anume cel comunitar. Această învățătură parte din numirea de Comuniunea Sfinților, adică legătura dintre cel adormit și cei vii care au rămas. Apoi se adaugă la aceste boabe de grâu fiert zahărul sau mierea. Grâul reprezintă hrana fundamentală a omului, de aceea se folosește la alcătuirea colivei. Zahărul și mierea au de asemenea o semnificație la fel de importantă, face trimitere în primul rând la virtuțile celui care a trecut la cele veșnice pe de o parte, iar pe de altă parte ne amintește de bunătățile sau de dulcețile raiului. Însă semnificația profund teologică a colivei își are originea în cuvântul Mântuitorului Iisus Hristos, consemnat de Sfântul Ioan Evanghelistul în Evanghelia sa, în capitolul 12, versetul 24, unde vorbește despre bobul de grâu și despre faptul că dacă bobul de grâu nu cade în pământ, nu poate să aducă roadă. Așa și trupul omului. Dacă nu este așezat în mormânt și nu este acoperit cu pământ,
nu poate învia într-o nestricăciune la cea de-a doua venire a Mântuitorului Iisus Hristos. Care sunt cele mai importante momente din cultul public în care ne rugăm pentru cei plecați dincolo? Cele mai importante momente din cultul public în cadrul cărora ne rugăm pentru cei trecuți la cele veșnice sunt momentele de la Sfânta Liturghie și acestea sunt trei. Îi pomenim pe cei adormiți din neamurile noastre mai întâi la proscomidie. Îi pomenim după aceea pe cei adormiți la vocodul cel mare, adică la ieșirea cu cinste de daruri. Și ultima dată, în cadrul Sfintei Liturghii, îi mai pomenim pe cei adormiți din neamurile noastre în cadrul anaforalei sau a jertfei euharistice, mai exact momentul în care sau contextul în care are loc prefacerea cinstitelor daruri, la momentul pomenirilor nominale care poartă denumirea de diptice. Pe lângă aceste pomeniri de la Sfânta Liturghie, care sunt foarte importante, avem de asemenea pomenirile individuale, care mai poartă denumirea și de parastase, și de asemenea pomenirile generale, adică termenele stabilite de biserică, când au loc aceste pomeniri ale tuturor celor trecuți la cele veșnice din neamurile noastre. Dolul nu este un proces liniar. După cum vedeți, nu vin cu cifre să vă spun, durează atât, începe în ziua de, să termină. Nu este un proces liniar, pentru că noi funcționăm și în tristețea respectivă. Nu se trăiește în etape, sigur, literatura de specialitate vorbește de diferite etape în care se întâmplă. Etapele nu sunt chiar așa, este o curgere mai degrabă, este ceva specific fiecarei persoane. E foarte important. Oamenii să apeleze la sprijin, pe de-o parte la biserică, da, să meargă și să țină vie memoria celor plecați. Este foarte important să înțeleagă și ceea ce se întâmplă, tot procesul acesta psihoterapeutic, foarte complex. Contribuie toate aceste ritualuri în procesul de vindecare sufletească al celor rămași în viață? Cu siguranță. Știm foarte bine că riturile sau rândurile de la mormântare au o îndoită semnificație sau un îndoit scop. Primul dintre ele este semnificația, rațiunea soteriologică. Ne rugăm lui Dumnezeu și mijlocim la Dumnezeu, în primul rând, pentru mântuirea sufletului celui care a trecut la cele veșnice, pentru o îmbunare a stării lui în viața de dincolo, pe de o parte. Pe de altă parte, slujbele de la mormântare au și o conotație pedagogică sau catehetică, în sensul că îi ajută pe cei care rămân în viață să treacă cu bine peste aceste momente. Îi mângâie, le ușurează întristarea, pe de o parte, iar pe de altă parte le pune înainte sau le vorbește despre două dintre dogmele fundamentale ale bisericii noastre, și anume nemurirea sufletului și învierea morților la învierea cea obștească. Deci vedeți că toate aceste rânduieli pe care noi le întâlnim la înmormântare au și acest caracter pedagogic de a ajuta pe cei care au rămas în viață nemângâiați. Rugăciunea este bună în toate zilele, în toate situațiile, nu neapărat în situația în care cineva a plecat. Rugăciunea poate fi parte din viața noastră cotidiană, câteva minute, în fiecare dimineață, dacă simțim că acest lucru ne face bine. Până la urmă, starea de bine psihologică este, de fapt, pacea sufletească despre care citim în diverse cărți religioase. Și pacea sufletească, de fapt, este un deziderat pe care ar fi bine să-l avem cu toții. Este, să zicem, o finalizare și a unui proces psihoterapeutic, în esență.